Faceți cunoștință cu părintele profesor cu doctorat inspector proaspăt, rezident cu 3 copii la Facultatea de Medicină la Cluj și restul 5 la Inginerie, tot în Cluj, și alți 4 adoptați cu doctorat în medicină, Iosif, Paisie, Mihaelinus, Demetrius, Ionesis, vorbește despre muzica satanică, formația Harmoniac. Da, desigur, bună ziua, numele meu este Părintele Demetrius, așa, Marele Părinte Demetrius, mă mai alintă părinții și prietenii mediul Părinte Demetrius, dar deja când îmi spune micul mă supăr, sau Demetrius, depinde, atunci mă supăr. Astăzi vom vorbi în primul rând Dumnezeu să vă ajute și vom face, trecem prin vremuri foarte grele, este căderea umanității, mai ales cu anomalia, cu virusul acesta, dar mai ales cu rock-ul, cu această muzică satanistă care încet, până la urmă e satanistă, care încet își ia amploare și în România. Bine, la noi mai puțin, deoarece la noi nu sunt tot atât sataniști ca și în alte state, ca și în Germania, ca și în Statele Unite, unde deja sunt foarte mulți inamici Domnului și noi să ne încercăm să ne ferim cel mai mult. O să iau un mic exemplu. În Alba Iulia este o formație numită Harmoniac, sunt într-adevăr lucruri diavolului, nici nu vreau să mă gândesc prea mult, deja mă agit. Au început să facă muzică acum câteva luni, exact de când au început pandemia de coronavirus. Deci, vedeți, nu e o coincidență, este chiar ceva foarte bine pus la punct. Dar prin rugăciune și prin iubire pentru ființa divină, noi putem să-i alungăm și pe acești sataniști sau să-i spânzurăm sau să-i tragem în... scuzați, să-i punem pe calea cea bună, să-i facem să vadă adevărul și să conviețuim toți în pace și cu iubire pentru Dumnezeu. میدونستی ننه سربازی بده مرخصیش کمه Spiritman, spirit natural românesc, Spiritman, spirit exact ca tăte celălalt terma că scrie Spiritman pe el, Spiritman. Spiritman, noi îl pe tu, Spiritman. Și asta, mă, lopată, mă, eu nu mai aminte să o fi pus aici. O, mă, e și încărcată, trăzni mare. I-am greșit cuiva cu ceva? Vă practic ai ruinat viața în sens că ai uitat să tragi apa. Ok. Ai uitat să te speli pe mâini. Vezi, eu ți-am zis. Oprește melodia aia, serios. Bă, ți-am zis să oprești că te concentrezi și nu așa era în script. Băi, nu înțelegi. Vezi bou, vezi că asta e arma adevărată. میدونستی ننه سربازی بده مرخصیش کمه ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی Doamnelor și domnilor, eu sunt David Băcanu și astăzi vreau să mă șampon. Adică
În timpul mi-am dorit să mânc șampon, acum am avut ocazia. Este o... Ai, ce urât face. Ce urât face, este o treabă foarte grea, dar cineva trebuia să o facă. Deci, vedeți, cheers! Raport, nenorocitule! Raport, câțaua, ce ai făcut? Tovarășe securist, l-am eliminat de pe hartă. Ai împușcat fără permisiunea mea? Păi nu, dar l-am văzut și... am pognit tare. Ai împușcat fără permisiunea mea? No. Ok. Am reînviat să moară eu de nu. Nu uitați, copii, concluzia acestui videoclip: inhalați cocaină și mâncați șampon.